Salutare, dragi prieteni! Bine v-am găsit la primul videoclip din Cămin. Sunt la Iași, la liceu, în Cămin. Astăzi e sâmbătă, stau de weekendul ăsta aici. O să vedem, poate o să facem niște nebunii de aici. Cam așa e camera, nu-i mai nimic, aici e geamurile. Două dulapuri aici, mai sunt unul din coace. Două paturi pe o parte, două pe cealaltă. Ăsta e patul meu. Sunt singur acum aici weekendul. În weekend nu mai e nimic, tot așa ca să vă pot arăta. Aici e patul. Aici stau eu. Și ați că da să fac și un videoclip de aici la Cămin. Mă plictiseam, nu știam ce să fac. Da să fac eu un videoclip să postez pe YouTube. Și așa n-am postat destul de mult de când am făcut canalul ăsta. Și altceva și să vă spun. Să vă arăt cum e pe afară, sper să vadă. Uitați așa -i. Acolo e cantina. Sunt copacii aia doi. Așa. Și scrieți în comentarii ce videoclipuri vreți să facem noi de aici, la Cămin, în Iași. Nu ca să părăsiteți de astea, că încă nu cunosc prea bine Iașul. Când o să-l cunosc, așa, poate. Mai vedem. Și scrieți acolo în comentarii ce vreți să mai fac. Să-și spun camera așa. Perfect. Spune-și ce vreți să fac. Câte glume. Noaptea. Scrieți acolo în comentarii. Vedem. Poate să fac câte challenge-uri. Să mănânc 24 de ore sau așa. Ceva genul produse doar de 1 leu. Vedem. Cred că asta o să fac astăzi. După ce termin videoclipul. E dimineață. Încă n-am mâncat nimic. Să mă duc să aprind becul. O să vedem mai bine, dar nu știu. Vezi mai bine. Mă văd. Tare. Am aprins becul. Dacă mă văd, știi. Perfect. Și dacă știu să mă dau. Aha. Perfect, așa. Așa. Spuneți acolo ce vreți să fac. Aștept în comentarii, dați un like, un dislike. Dacă nu vă place, dacă vă place, dați like. Comentariu cât de bine, cât de rău. Așa că dați o distribuire, fraților, acolo pe Facebook, pe Instagram, pe ce doriți voi. Dați acolo că mă ajută. Dacă dați să abonezi mai mulți, cu cât sunt mai mulți abonați, mai multe vizionări, like-uri, cu atâta facem mai multe videoclipuri mai frumoase. Așa că haideți, intrați acolo, dați un like, o distribuire, așa că v-am pupat. Pa, pa!